În ochiul drept, să vedem faza, a fost o primă intervenție și așa este un gest cu totul pentru stângă. Stângă ține de minge și lansează pe australian, iese în atache și reușește să respingă deloc bine Roz, aproape de o reluare decisivă, o reluare. Oltenii nu trebuie să-i dea spații lui Zeca Langa, o încurcătură acum în apărarea Craiovei, derutată de poziția jucătorilor dinamoviști, nu era offside. Cu 2 ani înscria un gol pentru Naționala României. Cristea pentru Ganea. Dintr-o liniile de atac ale celor două formații nu au găsit soluții. Să vedem ce va face acum Zeca Langa. O centrare a lui Zeca Langa și Săceanu, Rose, Bird din prima. Săceanu apare și este aproape de gol. Ce ocazie ratează Craiova. Aproape 30.000 de oameni aplaudă această ocazie a oltenilor și este golul lui Dinamo. Gol înscris de Ionel Ganea. Ionel Ganea dă la publicul oltean încercând să-și ajute echipa în aceste momente grele. O deviere a lui Claudiu Niculescu. Ionel Ganea de la aproape a presat de stângă. A fost o contră între cei doi. Mingea îl caută pe Claudiu Niculescu. Claudiu Niculescu respinge Bornescu. Ganea! Și ce ocazie ratează Ganea. Cred că a fost stângă. Șutul lui Bird. Între timp Dinamo atacă. Avansează Mihuț, Zeca Langa vine în centru, Zeca Langa primind de la Ionel Ganea. Zeca Langa nu a putut execute un corner. O execuție pe care o vedeam la Steaua pe vremuri. Greșesc oltenii, recuperează Ganea, nu este offside. Ganea în continuare, trage Ganea, prinde Bornescu. Este pressingul oltenilor, dar Claudiu Niculescu scapă undeva în partea dreaptă după pasa lui Blei. Ganea așteaptă în centru, pasa lui Niculescu, Ganea înscrie golul 2 după o pasă a lui Claudiu Niculescu. Să lovească pentru a doua oară, încă o dată faza. Dorel Stoica a reușit fotbalului românesc. Așteaptă urcarea lui Pulhac înspre fundașul stânga, se îndreaptă această minge, preluare largă a lui Pulhac, centrare, pericol din nou la poarta lui Bornescu. Se vede de această dată fluierul lui Berbecaru. Bird preia o minge la marginea careului, dar destul de larg undeva în partea dreaptă. Dinamo preferă însă o combinație în preajma centrului terenului. Din nou Ganea! 3-0. Companie. Minutul 25 al reprizei secunde. Minutul 70 al meciului. Cât de larg este marcajul, este sinucidere să-l lași pe Ganea atât de liber în careul mic. Vedeți? Vine târziu omul de... Vârful nu a văzut că este liber, atac al... Încearcă să-și regăsească spiritul, încearcă să revină la acel nivel fotbalistic ca stângă. Andrei Ionescu, Andrei Ionescu, încă o dată Ionescu trage fără probleme, este spins în continuare, nu sunt convingători dinamoviștii în degajarea balonului și ce pas a dat Ganea pentru Ionel Dănciulescu. Un nou contraatac letal al lui Dinamo, Dănciulescu pentru Ganea, Ganea și 4-0, înscrie din nou Ganea, incredibil! Ce seamă! Victor Berbecaru pune capăt partidei în exact minutul 45 și 5 secunde al reprizei a doua. Dragi prieteni, Universitatea Craiova Dinamo bună acestei istorii. Mircea Rednic și Costică Ștefănescu, cei doi au fost colegi în linia de fund a naționalei României într-o perioadă foarte bună pentru prima reprezentativă. Dragi prieteni, dă o dovadă a capacității sale. Suporterii dinamoviști în număr de 500 aici în Bănie, foarte mulțumiți evident.